Bună dimineața, mai oamenilor! Nici nu m-am așezat bine pe canapea, că sunt și cu gândul la plecare, dar puțin dică răbdare, până la 8 puteți să stați în fața televizorilor, să urmăriți emisiunea Fii Antenă, în fața dumneavoastră, deocamdată Varicona și, ca de obicei, nepotolită, cu tinerețea în ea și lângă ea, colega mea, Georgiana Codeanu. Bună dimineața, Georgiana! Bună dimineața, Vali! Bună dimineața și celor de acasă! Să sperăm că va fi o zi bună pentru toată lumea! Da, eu sunt îmbrăcat mai mult de plecare din oraș decât de ședere în oraș, dar îmi permit să vin așa îmbrăcat dimineața cel puțin 45 de minute, joia, ca să urmăriți dumneavoastră sâmbătă și duminica emisiuni de weekend la Antena 3 Vâlcea. În ceea ce mă privește, gospodar, caut gospodar mereu în Vâlcea, în județul Vâlcea, nu neapărat în municipiul unui cu Vâlcea, și apoi locuri pe care le puteți urmări pe micile sau latele ecrane la emisiunea Destinații de Weekend. Să le mulțumim colegilor din Tehnic pentru știrile prezentate dis de dimineață. Suntem în capul trebii în fiecare săptămână de luni până vineri. Avem și sâmbătă o retrospectivă. Mulțumim din partea telespectatorilor pentru cei care alargă pe teren și vin, cum spuneam, cu informații de la fața locului. Și noi, cei care suntem după știri, aici cu alte știri, în stilul nostru de matinal, așa, cu tot felul de chestiuni, care mai de care mai bizare. Unele arzătoare, altele bizare. Acum știi cum este, oameni, suntem diferiți, ceea ce e bine până la urmă, și venim cu diversitate pentru toată lumea, nu? Da, și cu bune și cu rele, și cu albe și cu negre, și cu lumină și cu întuneric. Uite că de azi înainte e o zi, tu o zi, câte o maximă a emisiunii. Mi-am ales în această zi o maximă legată, bineînțeles, de viață, cum spuneam, și cu bune și cu rele, și cu albe și cu negre, că și viața joacă alba-neagra cu noi. Da, da? Absolut. Da. Ci că uneori viața ne ademenește cu un vis, dar ne omoară cu realitatea. Da. Bună? E bună și nu prea. Hai să... Știi care e problema? Chiar stăteam și mă gândeam ieri. Am observat că nouă oamenilor ne place să fim mințiți, știi? Pentru că... Minte-mă, da, minte-mă frumos. Da, minte-mă frumos, exact. Da. Pentru că cumva vedem viața cu alți ochi. Și atunci, cumva, e bine să fii și realist, dar e bine să și visezi. Nici nu știi cum să faci. Eventual să le îmbini pe cele două și să iei contextul ăla care cumva te ajută mai mult în viața de zi cu zi cu oamenii. Apropo de vis și realitate, v-am spus într-o dimineață o întâmplare cu fiul lui Nastratin Hogea, cum a venit o altă întâmplare, nu cu Nastratin și nici cu fiul lui. O soție se trezește dis de dimineață, voioasă, așa, se duce la soț, îl mângâie puțin pe creștet, îi face și puțin masaj cu palma dreaptă, așa, ca să fie înviorat și să nu se sperie la zisele soției. Și dragul meu, am visat azi noapte că mi-a cumpărat o pereche de cizme de 500 de euro. No. La care el, zâmbind așa, îi spune: te rog frumos, du-te și mai visează, poate găsim o pereche mai ieftină. Până la urmă tot trebuie să o trimite la vis, nu? Din nou. Bineînțeles, deci, la vis. La tot trebuie vis, să da. Visăm. Și încă ceva legat de curajul de a păși în viață. Spunea cineva și spunea foarte frumos că acest curaj înseamnă de fapt să faci primii pași fără să vezi restul drumului. Da, e foarte bună asta. Să știi că se regăsesc câteva citate și nu neapărat citate, cât câteva note de viață le-a spune eu. În anumite cărți pe care le am și eu acasă și mă gândeam ca mâine să vin cu una dintre ele, să o prezint telespectatorilor, este vorba nu doar de dezvoltare personală, cât și cumva sufletească, hrana sufletului. Și atunci câteodată avem nevoie așa de, uite cum ai dat tu... Mi-ai amintit de cana sufletului. Da, măi, uite, și cana asta sufletului te ajută. Ai luat o gură de apă caldă, automat te-ai înviorat puțin, nu? Știi că mă treabă toată lumea, chiar apă fiartă beți? Nu chiar fiartă opărită, dar călduță. Călduță. E foarte bun detoxifiant. Da, chiar este. Și spotolește și setea, nu aia de viață de care vorbeam, da. Dimineața ați văzut la cafea, la apă, la un ceiuț, așa, Georgiana se trezește din odihnitorul pat cu câte o melodie. Acum a venit. Eu m-am trezit chiar cu o poezie a lui Nichita Stănescu. Și, ai pus-o și pe note. De fapt, e pusă de altcineva. Bineînțeles că este pusă de altcineva, eu doar o interpretez în modul meu caracteristic. Nicu Alifandis, parcă, nu? Da.
Abănuiesc despre ce poezie este vorba, dar vreau să-ți aud glășorul. Vedeți că la noi se întâmplă ceva deosebit. Adică nu cred că urmăriți la multe posturi de televiziune recitări de poezii și câte un cântec prezentat de realizator așa. Pe lângă accidentele care se petrec în fiecare zi, pe lângă știrile astea morbide care îți întunecă viața dimineața, așa, noi venim și cu un zâmbet, o floare, o rază de soare, adică georgiană. E bine să aducem hrană spirituală celor de acasă și... Și tu vrei să ne crească ratingul cu hrană spirituală. Da, ce înseamnă, după o știre din asta cu morți și răniți, morții care răniți, să venim acum cu poezie sau cu un cântec. Gata, țium! Dar nu e nicio problemă. Nu renunțăm, așa o să rămâne. Sigur că da, e o poezie pe care eu am recitat-o și în timpul facultății. Încerc să-mi aduc aminte versurile, am și telefonul aici în caz că mai uit, dar cu siguranță... le-am aici. Dar să știți că nu toată emisiunea o să fie plină de poezie, de melancolie. O să avem și sport, o să avem și horoscop, o să avem și destinații într-un fel că ne apropiem de weekend. Normal. Și câteva glumițe în program, așa, ca să vă destindeți. Da. Ia să auzim. Ah, vali, vali, vali. Așa începe sau? Ăsta e refrenul. Ideea este că... Mă las-o pentru mai târziu. E o întâmplare a ființei mele. Și atunci... fericirea din lăuntru meu e mai puternică decât mine. Decât oasele mele pe care mi le scrâșnești printr-o îmbrățișare mereu dureroasă. Acum aș vrea să te întreb, că dincolo de versurile astea, minunată, dar bineînțeles, nici te-a stănescu, sigur, că nu știu, mai e studiat la școală sau e trecut... Dacă mai am de studiat la școală? Nu, Nichita Stănescu e studiat la școală. Da, este cel puțin în domeniul actoriei, toți mari poeți sunt... Tot le-am promis respectatorilor ceva din CV-ul tău, că tot vorbești de facultate, vorbești de o profesie, da? Că mai ai și un serviciu, așa, ce ai început și ce ai terminat sau ce ai lăsat neterminat? Ce-am lăsat neterminat? Uite, am lăsat neterminat partea asta cu muzica, din păcate, de asta și vin cu câte o gură așa de energie aici, prin preajma muzicii și încerc să mă exprim, dar nu pot spune că am lăsat... neîncheiată și situația asta. Însă am terminat facultatea de actorie, așa cum am mai spus, și am discutat cu tine și masterul. Cred că mi-ar plăcea să fac și un doctorat în domeniu, să mai predau mai târziu. Te rog frumos, să nu te aud că ai fost la doctorat și că ești doctorant în arta cinematografică. Mai durează. De atâția doctori și de doctoranți și de atâtea doctorate date de toți ne-a venit toți, da, noi nu vorbesc de tine acum, da. Profesor, de exemplu, profesor doctor, ori ești profesor, ori ești doctor. Medic primar, ori ești medic, ori ești primar. Da, măi, sunt niște titulaturi acum. Da, da. Na, să impresioneze cumva, însă până la urmă... Mă, nu e mai simplu om, exact. Georgiana Codreanu, Valicona. Că doctoratele, să strâng acolo niște, exact. La dosar niște fișe, îl dai... Așa, bun. Eu ți-am spus acum care este următorul pas și cum se numește. Însă, într-adevăr, sunt de acord cu tine. Sunt niște titluri așa pompoase de a... Ai văzut cum se descoperă acum? Că ar fi dat la 42 de ani bacul, la 30 de ani a făcut prima facultate, la 80 de ani a terminat-o pe a doua, la 95 de ani e profesor, doctor, docent și predă la o facultate. Sau fii atent, mai rău. Așa. Ai dat licență, ai luat-o și mai târziu, peste câțiva ani, te afli în situația în care ai copiat, trebuie să redai din nou examenul de adică licență. Erau niște anunțuri acum câțiva ani de zile, dar nu mulți ani de zile în urmă, te puteai înscrie la facultate fără să-ți dea bacalaureatul. Deci, puteai să iei la facultate și dai bacalaureatul pe urmă. Eventual, da. O să ajungem să nici la grădiniță, clasa întâi, cu ghiozdan și cu oliță, la grădiniță nu mai te duci, ai 7 ani de acasă, oricum nu mai sunt, că îi faci pe la cămin, pe la așa, clasa 0, primele clase primare, nu mai faci nici clasele până la 12, dai la facultate de la început, de când te-ai născut. Te naști cu 2-3 facultăți și după aia începi, invers, știi, procesul. E foarte... Până la urmă tot acolo te întorci în patul Buse, da. Tot acolo te întorci. Da. E așa o căutare de sine, cumva, din ceea ce observ și a generației mele și nu numai. Și cred că peste toți ne punem întrebarea asta de sine stătătoare. Cine ești, de fapt? Da, cine? Știi? Întrebare la care aproape nu putem da răspuns, că nu. E retorică, da. Da. Eu am căutat și am găsit legat de ziua de astăzi, suntem în 22 octombrie. Asta și în clar. În clar, așa. Am ieșit din zodia Balanței, suntem într-o altă zodie, zodia Scorpion. La această oră s-a făcut 26 de minute, nu? Da. Deasupra râmnicului cerul înstelat, știi, cu cerul înstelat deasupra noastră și legea morală din noi, așa, nici urmă de nor, nu va ploua astăzi, va fi cea mai călduroasă zi a săptămânii. Yay. Așa, da, păi bineînțeles, de câte ori iese un teren pentru emisiunea destinației de weekend și soarele
răsare, să mă vadă, să ne vadă, da? Și să lumineze. Să în această dimineață mi-a zis iubitul meu, numai de mâine vii cu geaca, nu te mai lasă să pleci așa de dezbrăcată, te duci cu geaca pe tine, că o să răcești. Da, uite cum astăzi. Bine că ai venit și cu detaliul ăsta ca să-și mai facă alții probleme, da. Unii mai tineri care da, mă urmăresc. Iubitul ei a spus, iubitul ei a spus, da. Rețineți chestiunea asta. Bună da. Dimineața și salutăm pe această cale. 4-5 grade la această oră, dar temperatura, o să vă spun eu, până unde se va duce în termometru și în alte zone ale județului Vâlcea. Deci nu vă grăbiți să vă îmbrăcați prea gros, nici să vă luați umbrela cu dumneavoastră, nici un parpalac, nici un fâș, nici galoși, nici șoșoni, nici cizme de ploaie, pentru că astăzi, mâine, și alta și poimine, după care duminică, clar, o să stăm puțin pe acasă, că o să crească șansele de ploaie. Da. Asta așa, ca să vedeți cum începe ziua și câteva semnificații, 2-3 la număr. Astăzi este Ziua Mondială a Misionarilor, cei care pleacă dintr-un loc în altul să ducă credința lor la alții care nu au sau vor să și-o schimbe. De când lumea s-a întâmplat asta, am văzut un film, un documentar legat de Etiopia, sunt mulți ortodoxi în Etiopia și așa apare o chestie ciudată să vezi niște biserici în Etiopia din astea ortodoxe și cu Biblia în față și cu rugăciuni ca la noi. Și așa mi s-a părut ciudat. Ei continent negru, dai seama. Da. Bun. Și mai este o zi interesantă pentru Vatican. Este Ziua Națională a Vaticanului. Uh-huh. Știi că Papa Francisc e acum acolo, dar poate nu v-a interesat, poate nu n-ați aflat așa. Au suprafața Vaticanului de 0,44 km², cea mai înaltă zonă, 77 de metri, iar cea mai joasă, adică la nivelul mării, e Biserica Sfântul Petru, 33 de metri deasupra nivelului mării. Iar populația Vaticanului, 828 de persoane, în frunte cu Papa Francisc. În frunte cu Papa Francisc, da. Și vreau să zic că nu cred că se va sărbători această zi, având în vedere situația în care... Ale 828 de persoane, nu o să iese toți în stradă acolo, în piața Sfântul Petru. Mă gândesc. Da, nu știu ce să zic. Și nici misionari nu se mai circulă de colo-colo, că sunt restricții. Dar mă gândesc că totuși trebuia organizat din timp, nu? Și asta presupune da, da. Cine dă ordine Vaticanului, nu? Până la urmă. Vaticanul face ce vrea... Ce vrea muștii lui. Da, da. Ei bine, trebuie să țineți conști de restricțiile care au fost, să spunem, impuse sau, mă rog, propuse, dar că în general sunt mai mult propuneri decât impuneri, că da. Geaba vin ordine dacă ele sunt încălcate și din ce în ce mai des de către noi, în primul rând. Vedeți că eu am trecut zi de dimineață, cum trec eu prin piață și erau jandarmii și polițiștii locali să-și cumpere niște covriște. Din nou? Da, păi este acolo, datorie că acolo piața se aglomerează, știi, până la ora asta dimineața și erau și niște jandarmi. M-am mascat imediat, eram așa cu... Așa, păi special e nenea la care, nu știu, de câte ori pe săptămână pleacă la munte și de-aia n-are aia albastră, are asta cu floare de colț. Hai să nu exagerăm că te știe toată lumea. Da. Că da. Păi la vârsta mea, cine mai e? Bun, să ne întoarcem la noastre. N-ai început cântecul, n-ai păi început poezia. Păi m-ai întrerupt. Cum adică n-am început cântecul, n-am început poezia? Din moment ce m-ai întrerupt, așa se face cu colegii tăi? Măi, Vali, măi. Dacă nu avem suflări... Apropo de... Hai să înveselim puțin atmosfera da. Și o să vin așa puțin. Ceva da. Mișcare? Ceva mișcare și până o să prezinți tu vremea, eu vreau să delectez puțin telespectatorii cu muzica pe care ziceam că o prezint la început. Așa. Bun, da. Ce bine că ești, ce mirare că sunt, două cântece diferite. Lovindu-se, amestecându-se, două culori ce nu s-au văzut niciodată. Una foarte sus, întoarsă spre pământ, alta foarte jos, aproape ruptă, spre închipuita neasemănata luptă a minunii că ești, a întâmplării că sunt, ce bine că ești, Valigonea. Da, și o întâmplare frumoasă aici la Antena 3 Vâlcea, matinalul Fie Antenă. Acum vorbim de întâmplările de pe frontul atmosferic. N-aș mai începe cu nordul, aș începe cu sudul și cu o informație care oricum ne cam dă peste cap. Avem parte astăzi de o inversiune termică. Cea mai ridicată temperatură nici la Drăgășani, nici în Râmnic, nici la Călimănești. Bine, cea mai ridicată temperatură astăzi, ghicești? Drăgășani? Nu, am zis, nu la Drăgășean, nu la Râmnic. Deci nu la Râmnic. Avem o inversiune termică. Cea mai ridicată temperatură? Brezoi? Brezoi Voineasa. Ei, dacă da. Îți vine să crezi la Voineasa astăzi, nu-i nimic, nu-i nimic. Lasă, să lăsăm așa sudul județului că ajungem și la Voineasa.
Târâș Grăpișcă e o poezie foarte interesantă, dacă te aduci aminte. Ia să auzim. Șosea urcă spre Voineasa. Nu, nu știu cine, cine spre Brezoi, cu un lotru mi-a furat mireasa, o să mai vorbim când ajunge la Brezoi. Bine, te rog. La festival, da. Deci cea mai ridicată temperatură astăzi e în zona de nord a județului, la Voineasa 23 de grade. Dar pentru că avem harta cu sudul județului, Drăgășaniu, Bălceștiu, Zătreniu, Măciuca și Brundeniu, 19 spre 20 de grade. Cem Drăgășaniu cu 20 de grade, la Dragășani acolo, ca să... Au fost colegii noștri pe drumul vinului ieri, dar nu știu dacă s-au întors cu bidoanele goale sau cu damigenele pline. Verifici tu apoi. O crâmpoșie de Drăgășani. I-am dat de știre, dar n-a venit nimic până acum. Vin, apropo de vin, da. Mergem înspre, adică venim înspre Râmnic, ne oprim puțin prin municipiul nostru. 20 de grade astăzi e și în Râmnic și la Călimănești. La Hurezu 17-18 grade, presiunea Hurezu mai aproape de munte. Dacă e să urcăm, v-am spus, spre partea de nord a județului, avem așa, Brezoiu și Voineasa 22-23 de grade la Voineasa, repet, inversiune termică, Câinenu cu 21 de grade, la Obârșa Lotului 16 grade. În zona montană înaltă, vorbesc aici de masivul Cozia, după unii Muntele Sfânt al Dacilor, în Cozia o să ajung astăzi și o să venim duminică cu imagini care nu au mai fost văzute până acum, că tot vorbește Muntele Sfânt al Dacilor. Există o stâncă acolo, privită înspre apusul soarelui din anumită direcție, uh-huh. Are exact profilul lui Burebista, cu cujma aceea, cu barbă și... Da, o să vedeți duminică. Deci și astăzi în masivul Cozia, cea mai ridicată temperatură, 16 grade. 16 grade, chiar 17 grade la Obârșa Lotului pe timpul zilei, iar în Buila Vânturalița 13-14 grade, fără șanse de ploaie astăzi și mâine, repet, dar de duminică încolo, duminică, luni, marți, miercuri, joi, vineri, vremea se va schimba, vor apărea nori. Sunt și ei călători, sacagii cerului și se vor descărca și asupra județului nostru. Oricum, șanse de ploaie. De exemplu, duminică, masivul Cozia, dacă vreți să ieșiți în Cozia, e bine să vă gândiți mai bine înainte a plecat de acasă, șanse de ploaie de 70%. Deci n-are așa echipa, cum mă vedeți, după ora 10, după ce mă duc măcănitor și la radio, mă îmbarc și apoi o întâlnire cu cei de la Administrația Parcului Național Cozia, pe anumite cărări, nu știu, încotro, dar oricum o să treci pe la Dângești, la Dângești, în perioada asta ar trebui să vii să cânti acolo, dar ceva popular, popular, ceva știi? Și popular, dar... Mai duce până la toamnă, Leliță Ioana, ea mai toarnă un păhărel să ne înveselim nițel, că se pune polata acolo și se face țuica. Și... Bună-i vinul Gheorghiuliu, diri-diri-diri-dari-dari-da, da, bună-i vinul Gheorghiuliu, diri-diri-diri-dari-dari-da. Cum mai e? Să las pe tine să continui. Păi să vină vinul bun, nu știu, din zona de sud, din zona de, nu știu ce zona a județului Vâlcea. Au venit colegii cu siguranță, cu bidoanele pline, sper, nu goale. Adică așa se întâmplă, repet, în perioada asta, trenurile de altă dată veneam spre Drăgășan, doldur așa de bidoane, de damigene, de sticle. De... Acum mai rar. Mai răruț. Mai rar și numărul de vagoane. Da. Da, care pleacă sau vin. Da, suntem din aici și hai să vedem materialul tău cu sport. Pentru ce? Da. Pentru ce mișcările? Avem, așa, avem un antrenament cardio. Acum depinde ce va pune colegii noștri, să vedem ce vom difuza. Și bineînțeles că un antrenament pentru mușchii abdominali, implicit bun. Avem aici mușchii abdominali. Și avem plank-ul, avem crunch-urile simple pentru abdomenul superior și inferior. Aici lucrează foarte bine inferiorul, așa că vă recomand să faceți în acest weekend exerciții. Eu le-am filmat special pentru dumneavoastră. Și cu siguranță veți, timp de 10 minute... Mă, s-a dat pe rapid, că nu cred că... Ba da, este dat pe rapid pentru a prezenta oamenilor câteva exerciții. Le găsiți și pe pagina mea de Instagram, pe Ana Igroec 30 sau Georgiana Cotreanu, mă găsiți acolo și cu siguranță veți găsi filmulețile acestea. Exerciții simple pe care le puteți face acasă. Eu am folosit două gantere, puteți folosi o sticlă de apă, nu știu, de un litru sau chiar propria greutatea corpului, e mult mai bine. Și din pozițiile astea e foarte important cum acționăm. Aici, de exemplu, mi-am pus niște greutăți, niște săculeți de 1,5 cu 1,5, asta înseamnă vreo 3 kg și am încercat să măresc puțin capacitatea de a îngreuna cumva situația și a mă pune în dificultate, că până la urmă contează foarte mult să ne punem și în dificultate, nu doar cu propria greutate. Însă pentru începători eu recomand să facă exerciții cu propria greutate a corpului. Exerciții pentru fesier, lucrează foarte bine fesierul, cu alte cuvinte posteriorul, da?
Și atunci v-am zis, nu aveți nevoie de nimic, puteți face chiar pe covor, eu am aici o planșă, însă liniștiți, puteți să le faceți pe un covor sau să vă puneți un prosop, o păturică, ceva și puteți să faceți. Lucrează foarte bine și mușchii inghinali, din nou posteriorul lucrează foarte bine în această poziție. Cel mai bine, v-am zis, este să vă puneți în dificultate și să lucrați fiecare exercițiu lent, așa cum a spus și colegul meu Valicone, aici sunt imagini date pe repede înainte, ca să vedeți dumneavoastră despre ce este vorba, dar cel mai bine este să lucrăm încet, da? Și atunci veți simți rezultatele cu siguranță. La tine cred că cea mai grea parte a corpului e podoaba capilară. Da, este podoaba capilară, dar cel mai bine este să ne prindem părul în timpul exercițiilor. Eu aici l-am lăsat într-o coadă lejeră pentru a se vedea frumos. Dacă îmi fac schimbătorul de viteze, așa cum îi zic eu, puțin stretching la final, așa trec dintr-una într-alta, este foarte important. Stretching-ul este de fapt și o încălzire a tuturor mușchilor. Se face atât la început cât și la finalul începutului de antrenament și atunci, cu siguranță, nu veți avea probleme. Mai avem și un alt filmuleț pe partea de cardio și atunci cumva accelerăm mai bine metabolismul, arderile de asemenea sunt mult mai eficiente. Ce înseamnă de fapt cardio? Înseamnă cât mai active, da? Mișcări când mai țopăit, cu alte cuvinte. Nu e legat atunci cuvântul de partea stângă de cardio? Ba da, pentru că îți accelerează mușchiul cardiac. Dar să lăsăm al doilea material pentru mai târziu. Da, aș vrea sigur să întreb și să le spui și telespectatorilor. Câte kilograme ai avut-o acum 10 ani? Acum 10 ani am avut vreo 66 de kilograme. Țin minte, eram la profesoara mea de canto acasă, aveam meditații, ceva de genul ăsta. Și m-am cântărit, nu aveam cântăr acasă, m-am cântărit la ea și efectiv m-a venit plânsul când am văzut câte kilograme aveam, vreo 66 de kg. Și ce ți-ai zis? Vreau să le dau jos? Da, trebuie să le dau jos pentru că în primul rând nu mă simțeam nici bine din punct de vedere al sănătății, gâfâiam tot timpul atunci când încercam să merg mai repede, se simțea. Deci cel mai mare dușman al unei doamne, al domniței, unei femei, până la urmă, cântarul. Da. Și am înțeles, nu. Dacă îi spune unei doamne, vreți să cumpărați un cântar? Nu, Doamne ferește, nu, că nu vreau să văd ce. Și oglinda, într-un fel. Și oglinda, și oglinda. Și bine, să zic așa, eram în perioada adolescenței și atunci cumva poate că nu acordam o atenție deosebită. Însă, ți-am zis, în primul rând, din punct de vedere al sănătății am făcut acest lucru. Și cât cred costă că să ai o asemenea aparatură în casă? De când te costă foarte mult? Nu te costă, Valie. De exemplu, planșa pe care ai văzut-o în imagine de mai devreme. Eu folosesc la munte când dorm în cort. Da, deci maxim 30, acum depinde, dar asta a fost cea mai ieftină, 25-30 de lei. Așa, deci niște dacă vrei tu calitate, dacă nu bidoane cu apă, cum ai spus. Exact, exact. Sau propria greutatea corpului. Sunt atâtea exerciții pe care eu nu vă recomand neapărat să faceți exercițiile mele, pentru că nu sunt neapărat exercițiile mele. Sunt exerciții pe care le găsiți peste tot, pe YouTube, la diversi antrenori de fitness și atunci puteți să accesați informațiile necesare și să le puneți în practică. Iar acum mă gândesc la segmentul de telespectatori care privesc emisiunea asta, pentru că nu sunt foarte mulți dintre cei tineri. Cred că cei tineri au intrat deja online la prima oră la școală, știi, istorie, geografie, matematică, o limbă străină. Uh-huh. Dar sunt cei care au ieșit de ceva timp la pensie și zic, nu pot să fac așa ceva, am totuși 60-70 de ani, să pot practica sporturi de cameră, să zicem așa, și de cei mai în vârstă, adică ai și o variantă de 60-70 de ani? Bineînțeles, și cred că exemplu cel mai clar ți l-am dat din prima emisiune când am venit. Efectiv, stăm pe scaun, ne ridicăm și ne așezăm, încercăm să facem mișcări ușoare. Când suntem în bucătărie, oricum voi veni și cu un material să le prezentăm celor de acasă, pentru că da, ai perfectă dreptate, sunt persoane în vârstă, poate chiar și cu anumite probleme și mobilitatea corpului nu se mai compară. Și contează foarte mult chiar dacă nu faceți mișcare în casă, dacă sunt trecut de anumite vârstă, mersul pe jos. Adică dacă vă duceți la un chioșc sau undeva prin centrul orașului și mai aveți permis de conducere și aveți și mașină, lăsați mașina parcată acolo în parcare și mergeți pe jos. Eu de câte ori mă întâlnesc cu cineva pe aici prin către, de obicei eu stau în sudul orașului și mă întâlnesc cu cineva în nord. Dar ce faci? Unde? Mă duc până la dincolo de spital. Pe jos? Adică așa ceva nu se face. Da, nu sunt foarte mulți oameni destul de comus, dar este decizia lor, nu ne băgăm, nu ne privește. Însă vreau să fac o precizare, dacă îmi dai voie, pentru persoanele supraponderale nu le recomand alergatul sau exercițiile tip cardio care vor derula și ele așa. Mersul pe jos, exact cum a spus Vali. Mersul pe jos pentru că altfel pune presiune prea mare pe ligamente și nu are rost. Deci nu este cazul. Cel mai bine
Și oricum trebuie consultat un medic dacă e să te apuci de ceva exerciții în casă, în general, sau în afara casei. Da. Avem mai sanitarul Celisteț, Georgiana Codreanu, da. O actriță, dar nu deveni deja actriță aici, o prezentatoare care va duce mai departe, să zic așa, stai zestrea. Stai, e doar pe diplomă, atât. Câștigată până acum, făcută până acum. Da, darul e acum de la ziua de astăzi, horoscopul emisiunii, prezentat de colega noastră Lili Suciu. Berbec. Berbecii traversează o perioadă benefică în care energia este la cote maxime, la fel ca și entuziasmul. Pare a fi momentul ideal pentru a lua în piept anumite probleme din trecut și să pășești cu încredere în următoarea etapă a vieții. Pe plan sentimental, lucrurile nu sunt tocmai roz, însă asta pentru că unii nativi din zodie au decis să se izoleze de bunăvoie. Poate că ar fi timpul să ieșiți din nou în lume. Taur. Taurii care resimt stresul mai intens decât de obicei ar putea fi salvați de propria imaginație. Este uimitor câte lucruri se pot schimba la 180 de grade atunci când îndrăznești să visezi cu ochii deschiși și să faci pași mici. Nu te lăsa prins în agitația de zi cu zi, ci setează scopuri înalte și nobile care să-ți dea un sentiment de împlinire. Gemeni. Gemenii ar putea avea tendința de a plănui fiecare moment al zilei de azi, însă această strategie nu va da roade. O soluție mai simplă este să lăsați lucrurile să evolueze de la sine, fără a încerca să dețineți controlul, mai ales dacă nu se ivesc situații complicate. Veți reuși astfel să aveți parte de momente liniștite în care să vă puneți ordine în gânduri. Rac. Racii sunt pe punctul de a cunoaște o persoană chiar și în mediul online, care să le fure complet și iremediabil inima. Îndrăzniți să faceți acel pas în plus, destinul s-ar putea schimba în moduri imposibil de imaginat și nu în rău. Singurul regret este de a nu face nimic atunci când aveați ocazia și vă îndemna instinctul. Leu. Pentru nativii zodiei este o zi minunată pentru întâlniri amoroase. O simplă întâlnire cu prietenii poate trezi un interes față de o persoană de sex opus. Trăiți într-o semisingurătate de ceva vreme și poate a venit timpul să vă lăsați purtat de sentimente. Instinctul este puternic și vă poate ghida spre o nouă cucerire. Fecioară. La fecioară s-ar putea să existe una sau două persoane care să le provoace unele obstacole minore într-un proiect. Dacă se întâmplă acest lucru, vă puteți baza pe farmecul și empatia dumneavoastră pentru a anula efectele negative. Va fi posibil să dezamorsați problemele și să-i luați pe acești oameni de partea voastră, dacă vedeți ceva din perspectiva lor. Comunicarea verbală este arma voastră secretă. Balanță. Pentru balanță, flirtul nu este întotdeauna modalitatea de a obține ceea ce vreți în viață, dar astăzi ar putea fi cel mai eficient mod. Atâta timp cât nu faceți promisiuni cuiva pe care nu le respectați, nu este nimic în neregulă pentru a cuceri. Știți cum să atrageți pe cineva de partea voastră. Scorpion. Astăzi, scorpionul devine o persoană evazivă, mai ales într-o conversație foarte serioasă cu partenerul de cuplu, însă nu este o idee bună. Persoana respectivă deja s-a plictisit de răspunsurile voastre în doi peri, din care nu se înțelege nimic concret. Astăzi s-ar putea să fiți nevoiți să dați cărțile pe față, pentru că purtarea voastră este foarte posibil să declanșeze un comportament neașteptat. Persoana de lângă voi este una imprevizibilă, așa că nu riscați. Săgetător. Astăzi, săgetătorii sunt foarte atenți la propria imagine. Dacă vă uitați în oglindă și aveți dubii, este bine să cereți părerea unor persoane cât mai apropiate. Puteți fi subtil, ați putea face în așa fel încât să aflați dacă ținuta aleasă este adecvată sau ce părere au ei despre voi. Nu uitați însă un lucru foarte important. Nimeni nu vă cunoaște mai bine cum vă cunoașteți voi, iar o soluție ar fi să încercați să vă iubiți mai mult. Capricorn. Ca de obicei, capricornii sunt cu picioarele adânc înfipte în pământ. Nu mai conteniți în a vă pune tot felul de întrebări, dar vă liniștiți imediat dându-vă singuri răspunsuri extrem de argumentate. Astăzi aveți parte de victorii și în dragoste și în afaceri. Depinde doar de voi cum veți ști să maximizați acest succes. Sfatul astrelor pentru voi este să nu vă lăsați pe tânjeală și veți avea parte numai de reușite. Vărsător. Astăzi mai mult ca oricând, vărsătorii sunt puși pe fapte mari. Vreți să faceți bani și nimic nu pare să vă oprească. Vă gândiți la ce să vindeți sau să cumpărați și totul merge ca pe roate. Chiar dacă nu veți obține beneficiile materiale pe care le doreați, veți obține sigur admirația din partea prietenilor, dar mai ales din partea partenerului de viață.
Pești. Astăzi peștii sunt sfătuiți să-și asculte intuiția. Dacă simțiți că o zi departe de lume v-ar prinde bine, luați-vă liber de la serviciu și relaxați-vă în mijlocul naturii. Un prieten foarte apropiat va avea nevoie de voi. Sfatul astrelor este să-i dați o mână de ajutor, dar să încercați să stați cât mai departe de problemele celorlalți. Da, mulțumim, Lili. Georgiana, da? Ce citești? Uite, am primit agenda culturală vâlceană și mă uitam pentru ziua de astăzi, 22 octombrie. Observ aici că în 1887 se naște jurnalistul și omul politic Constantin Dinu Simian. În 1995, cu un an după nașterea mea, bineînțeles, se stinge din viață prozatorul și publicistul Vasile Berbece. În 2007, contemporan, se stinge din viață filozoful, cercetătorul, memorialistul, publicistul și animatorul cultural Vasile Roman, președinte al Comitetului de Cultură Vâlcea 1968-1979. Da, oameni importanți, cu alte cuvinte. Și care... o publicație importantă, Agenda Culturală Vâlceană, și îi mulțumim domnului profesor dr. Florin Iepure pentru că ne-o trimite în fiecare lună. Mai puțin și ne-o trimite și pe cea din... pentru noiembrie, nu? Da, mai puțin. Pentru că într-un alt calendar aici câteva nume și aș vrea să pregătești foarte repede ce a mai rămas din cele prezentate la începutul săptămânii parcă, cu vestimentație, bijuterii. Cu vestimentație, da, pentru zodii. Legate de zodii, da. Suntem într-o altă zodie astăzi, zodia Scorpion. Franz Liszt, compozitor maghiar foarte cunoscut. Un alt nume, de fapt, Sara Bernhard, o actriță și mai avem o actriță, cred că de aia ești îndrăgostită în continuare, Catherine Deneuve, o franțuzoaică, da, foarte, foarte frumoasă. Pe la noi, un medic naturalist, Dimitrie Brânzdă, așa, ca să, și Catherine Deneuve, cum spuneam. Apoi Arsène Wenger, un mare antrenor francez care a antrenat la Arsenal și a fost foarte mult timp în perfidul Albion antrenor. Tot din fotbal, Mircea Sandu, fost fotbalist, fost președinte, că tot ajungem la urmă foști, nu? Valicone a fost realizator, fost prezentator. Așa e viața. Așa e viața, da. Apoi Ionel Tudor, un compozitor de pe la noi. Shaggy. Shaggy, mă rog, așa, da. Bun. Da, da, da. Și Ștefan Radu, că am încheiat cu el, un fotbalist care a fost dinamovist și acum mai joacă încă pe la Lazio. Lazio Roma. Da, asta e domeniul tău cu partea sportivă. Auto, apropo de sport, că ne-a transmis aseară târziu informația legată de nu știu ce faza Cupei României, domnul Paul Mocanu, cel îndrăgostit de fotbal, de Formula 1, în general îndrăgostit de sport așa și de mișcare, deși stă mai mult loco. Viitorul de ăștia și din competiție, 1-1 cu Târgu Jiu, nu știu care, 1, 2, 3, habar n-am că sunt mai multe echipe din Târgu Jiu. Oricum, după prelungiri, cu 2-1 a câștigat echipa din Târgu Jiu, ci că mai erau câteva secunde și s-ar fi dus meciul spre păliturile de osândă, cum spun moldovenii, adică spre viitorul de 11 metri. Repede, că mai avem puțin la dispoziție. Hai să trecem la zodii și să vorbim despre stilul vestimentar al fiecăruia. Berbec. Un stil provocator. Berbecii sunt atrași de un stil elegant și provocator, iar ceea ce îi caracterizează foarte mult sunt imprimeurile și animal printurile. Accesoriul la care berbecii nu pot renunța niciodată sunt gențile extrem de încăpătoare. Asta cred că e valabil mai mult pentru doamne. Taur. Se îmbracă cu ce găsesc. O zodie care nu se dă în vânt pe fashion, chiar dacă este Taur. Aceștia nu au nicio grijă referitoare la hainele pe care le poartă, de aceea într-o zi îi poți vedea într-un tricou simplu alb, iar în alta într-un tricou verde în carouri. Gemenii, în schimb, aleg mereu să fie cu încălțăminte atenți și anume când vine vorba despre încălțăminte, gemenii sunt cei care își vor arăta tot interesul. Ai ajuns la zodia ta? Nu, este zodia iubitului meu, gemeni. Da, așa. Pe gemeni are ori poți vedea cu pantofi cu toc înalt, nu cred. Chiar dacă merg la un eveniment special, vor alege pantofi tip platformă. Racul. Racul este mereu stilat, romantic, în ținute relaxante. Sunt extrem de romantici și de aceea vom observa în stilul lor vestimentar o ținută relaxată, cât mai lejeră, însă condiția este să fie colorată și în special în culori vii. Hai să vedem și la Leu, accesoriile sunt cele mai importante. Dacă vrei să primești o discuție, să pornești o discuție cu un Leu, întreabă-l despre accesorii. Stilul vestimentar nu este unul ieșit din comun, însă preferă hainele cât mai simple și mai lejere pentru a putea fi scoase în evidență trăsăturile lor caracteristice și, bineînțeles, ultimele achiziții de accesorii.
Fecioară. Fecioara este elegantă și bineînțeles că eleganța este cuvântul de bază. Pe fecioare le vei vedea mereu elegante, foarte rar le vei vedea îmbrăcate într-un tricou și jeans. Acestea merg mai mult pe varianta de rochii, pantaloni eleganți, ceea ce le fac speciale. Balanța. Interesați mereu de fashion. Balanțele sunt la curent cu tot ce înseamnă fashion, nu ratează nicio revistă de specialitate și vânează cel mai mult ținutele îndrăznețe. Cunosc, am balanța acasă. Da? Am balanța acasă și tot, nu neapărat tot ce e nou, dar ce e frumos, elegant, așa și mai în fiecare săptămână, țâr-țâr la ușă, la 19, colete cu, și iau, dacă nu, mandat poșteal, eu mă duc la poștea din Ostroven, pentru o roche, pentru o perică de cercei, mă rog. Da. Ei da, exact așa sunt balanțele. Scorpion, tot ce ține de sport. În garderoba unui scorpion vei vedea mulți Adidas și multe articole sportive. Aceștia sunt pasionați de tot ce înseamnă sport și acest lucru se reflectă în felul în care se îmbracă. Știi că noi am început să confundăm chestia asta cu de o marcă, nu? Adidas. Da, da. Poate te-am trimis și cecul, dacă am dat numere, deși nu cred că o să mă bage seama, dar tot spun așa, ia și o pereche de Adidas. Adică tot ce înseamnă sport e Adidas. Nu, ea e o marcă și restul, cum mai sunt și alte mărci și alți pantofi care sunt, de atletism, de alergare, de nu știu ce, de fotbal, de nu știu ce, dar tot zic, iar te-ai încălțat în Adidas. E o poveste foarte interesantă, acum fac o paranteză, a fraților Dassler. Da, unul dintre ei. E și un film foarte plăcut, chiar îl recomandăm celor de acasă, care sunt pasionați de fashion, că toți suntem la Zodi. Și trecem la săgetător, Vali. Nu țin cont de trenduri. Dacă vrei să porți o conversație cu un săgetător, să nu fie vorba despre vestimentație, n-aș zice. Aceștia nu urmăresc tendințele și nici nu sunt interesați de ceea ce poartă. Preferă doar ținute în care se simt bine, comod și cred ei că le stă bine. De aceea să nu te miri când vei vedea un săgetător într-o rochie albastră și, sau bineînțeles într-un tricou negru și jeans. Iau, Vali, te vom vedea. Să știi fraza aia acolo cu rochie albastră, cred că se referă la domnule, la săgetător, da. Așa că da. Ai puțin mov la un săgetător, poate că mai întâlnești, dar un rochie totuși albastră, da. Și de catifea eventual. Măi, da, nu mă prinde nimic în ziua de azi, dar nu este valabil pentru colegul nostru, Vali. Capricorn, ținute office alese cu grijă. Capricornii, muncitori din fire, se orientează mai mult către un stil office. Atunci când mergi la cumpărături cu un capricorn, vei observa că toată atenția lor se îndreaptă către ținute pretențioase, dar office. Vărsător, haine glamour. Cei care preferă hainele cât mai sclipitoare sunt vărsătorii. Aceștia își aleg numai haine care au sclipici, fie paiete sau orice care să atragă atenția. N-a zice. Nu. Pești. Culorile definesc vestimentația. Peștii sunt concentrați foarte mult pe culori atunci când vine vorba despre haine. Le place foarte mult să încerce să poarte articole vestimentare în culori diferite, precum khaki, vernil sau chiar și galben muștar. Ceea ce nu ai să vezi prea des la pești este îmbrăcămintea sport. Apropo de modă, în general, ea e o chestiune care se schimbă de la o zi la alta, adică atât de nesuferită că trebuie schimbată de la o săptămână la alta. Am și eu din când în când ocazia să trag cu ochiul la câte o prezentare de modă acasă, la televizor, când n-ai timp pentru un meci, pentru așa, că nu sunt decât două. N-ai ce face, două televizoare, copilul vrea să se uite la, soția la, și între timp mai afli și tu scorul de pe telefon la un meci de fotbal. Văd acele modele, fotomodele, eu știu așa, Dar nu știu cine ar purta în afară de ele. Asta e una așa, prezentare de modă, am înțeles. Altfel să poți purta o roche din aia la un model care cântărește 33 de kilograme înaltă și așa numai piele și os, nu prea. Dar mă rog, chestiuni de modă până la urmă. Chestiuni de modă care cumva trebuie să aduse și în atenția telespectatorilor, că până la urmă contează. Contează, sigur că da. La modă, de ceva timp, avem august, septembrie și iată și octombrie, la modă matinalul Fie Antenă și, bineînțeles, Antena 3 Vâlcea. 15 și 15 minute, Magda Popescu, cu analiza zilei. Peste câteva minute, în cabina radio, alături de Diana Ștefănescu. Înainte însă de a pleca, să vă mai spun ceva legat de ziua de astăzi. E niște premiere, așa, prima dintre ele, prima dintre premiere, mă rog,
1797, un francez, a fost primul francez care a sărit cu parașuta dintr-un balon. A rămas în viață, s-a deschis parașuta, acum e și o glumă. Dacă nu s-a deschis parașuta, nu mai încercați a doua oară, că poartă ghinion. Da. De unde scoți valii glumele astea? Din buzunar, cred că ai un buzunar secret. Da. În 1865 a fost fondat primul ziar muncitoresc, unde crezi, în Cuba. În Cuba ziarul s-a numit atunci La Aurora. Probabil că băieții fumau trabuc, beau câte un de la de 300 de zahăr și citeau La Aurora. Ții minte ziarele noastre care erau vândute de copiii străzii? Da. Luați libertatea, luați... Adică acum... eu am văzut în filme, nu am trăit acea perioadă, da, da. Dar da. Unii au zis de dincolo de granițele, luați România liberă, luați... și au venit și au luat România liberă, ce mai e după ea, acum mai avem și noi parte de ceva. Da, a fost inaugurată mare operă, cred că cele mai mari din lume, opera Metropolitan din New York, în anul 1883. Oho. Iar un fapt deosebit s-a întâmplat la Paris, în Franța, în 1895, în gara Montparnasse. Un tren a venit, știu că mare viteză, că nu prea celor au trene de atunci, n-aveau TGV-ul, atunci, dar n-a mai putut opri la cap de linie și s-a dus vreo 30 de metri mai încolo, adică mai încolo a ieșit prin gara. Și s-au trezit cei din afara gării cu locomotiva și cu două vagoane în afara gării. Da, și a început blocada Cubei în 1962 de către Statele Unite blocadă, ținând cont că rușii veniseră și ei pe sub mare, pe sub oceane, pe deasupra și instalaseră niște rachete nucleare în Cuba. Cât paci să lumea să fie arătat altfel de atunci, pentru că numai câteva minute au contat atunci să apese cineva pe un buton roșu, ori americanii, ori rușii, ținând cont de instalarea rachetelor nucleare rusești aproape de Statele Unite. Dar, ca să terminăm și cu ceva muzică, și te rog pe tine că n-ai început decât puțin piesa interpretată de Alifantis, Led Zeppelin în 1968, ce oameni, ce vremuri, deci ascultam prin 68 Led Zeppelin, Beatles a vărut mai încoace, al doilea album Led Zeppelin 2 și ascultăm la radio. Acum, pe final, mulțumesc, Roger, din tehnic, te rog frumos, ai cuvântul cântat. Sigur că da. Înainte de toate, mulțumim dragilor că v-ați uitat la noi. El este Valiconea, vă așteaptă la radio în următoarele minute, așa că la Dumnezeu ne-a învățat așa, iubește-ți aproapele cu toată ființa ta. Dar nu e greu să dăruiești iubire, dacă vrei ca să o primești, împarte-o celui de lângă tine. Dă vina pe mine. Devine divină de Georgiana Codreanu, Valiconea, toate cele bune să se adune și să ne vedem cu bine și mine dimineața. Cu siguranță, vă pupăm!